Bună ziua, numele meu este Sandu Iacob și sunt consultant imobiliar în cadrul biroului Remax Welcome din Bacău. Biroul nostru îl puteți găsi pe strada Războieni numărul 7A. Astăzi mă aflu pe strada Mihai Vitează numărul 5, lângă Biserica Catolică. Aici vă voi prezenta o proprietate situată la etajul 5 al unui imobil cu 10 niveluri. Un apartament spațios și bine poziționat către toate punctele de interes din municipiul Bacău. Este un apartament de aproximativ 100 de metri pătrați, sunt 124 de metri pătrați construiți și sper să fie proprietatea pe care dumneavoastră o așteptați pentru a o achiziționa. Vă rog să mă urmați. Odată ajunși în apartament, descoperim un spațiu destul de generos în care regăsim un spațiu de depozitare și un living cu bucătărie open space. Cu o baie de serviciu. Practic aceasta este zona de zi, după care avem 3 dormitoare, 2 dintre ele orientate către vest, cu acces în balcon. Ați văzut, datorită prietenului meu Ionuț, primul dormitor cu orientare către vest. Acum avem al doilea dormitor cu orientare către vest, cu acces în acest balcon, în acest spațiu de relaxare. Mergem către zona de est a apartamentului, mă scuzați, cu un dormitor cu balcon. Datorită amplasamentului la etajul 5, priveliștea este aceasta pe care o puteți descoperi în câteva cadre. Apartamentul mai deține și o baie, la fel orientată către est, cu geam, o baie spațioasă de care ne putem folosi. Aceasta a fost proprietatea de pe strada Mihai Vitează numărul 5 pe care am avut plăcerea să vă prezint. Sper că au fost suficiente informațiile pentru a vă determina să mă apelați în situația în care dumneavoastră căutați o proprietate cu acest profil. Vă mulțumesc, pe curând!